M-am gândit să-l întreb pe Gemini. Gemini e AI-ul de la Google. Și l-am întrebat care sunt fricile principale ale clienților atunci când doresc să-și cumpere un produs din lemn masiv. Fie că e mobilier, fie că e fereastră, fie că e ușă. Ușă de interior, ușă de exterior. Și atunci Gemini mi-a împărțit aceste frici în 3 mari grupe. Prima grupă se numește frici tehnice și structurale. Și prima frică din această secțiune este o să lucreze și se va strâmba, adică frica de deformare. Aceasta este frica numărul 1. Oamenii se tem că vara ușa se va freca de toc, iar geamul nu se va mai închide. Ei nu înțeleg diferența dintre lemnul ud dintr-o bucată și lemnul uscat la cuptor sau cel stratificat. Păi, privitor la treaba asta, pot să vă spun că pentru orice din interior folosim lemn masiv, nestratificat. Lemn care este uscat în cuptor în funcție de esență. Bradul, pinul, esența moale se usucă până la 7 zile, iar esențele tari până la 30 de zile. Uscare forțată, uscare științifică. Ei bine, după ce acest lemn iese de la cuptor, trece prin fel și fel de tratamente. Ignifuge, antiinsecticide și de rezistență. Drept urmare, această frică este absolut fără sens. Lemnul nu se strâmbă, cel din interior, iar cel pentru exterior, adică stratificat, cu atât mai puțin. Cu atât mai puțin pentru că fibrele sunt puse invers și lemnul dobândește o rezistență structurală. A doua frică. O să crape din cauza căldurii. Frica de fisurare. Mulți se tem că din cauza încălzirii în pardoseală sau aerului uscat din apartamentele noi, fibra lemnului se va despica sau panourile ușilor vor crăpa. Absolut greșit. Cum spuneam mai devreme, lemnul este tratat. Ce să vă mai spun, că avem fel și fel de monumente istorice cu obiecte din lemn care sunt pe poziție de sute de ani. Ultima frică din secțiunea de frici tehnice și structurale e prea greu și se lasă din balamale. Frica de greutate. Deoarece sunt obișnuiți cu uși din carton, clienții se tem că greutatea stejarului sau nucului va distruge tocul și balamanele în timp. Din nou absolut greșit. Avem balamale, feronerie de înaltă precizie, făcute de mari producători, germani, italieni, asta din Europa, englezi și așa mai departe, care pot ține uși și structuri de sute de kilograme, poate chiar tone. Așa că nu există. Nu există să se întâmple de ce le este frică oamenilor. Avem secțiunea de frici legate de mentenanță și durabilitate. Prima frică. Trebuie lăcuit în fiecare an. Frica de sclavia mentenanței. Clienții își imaginează că vor fi nevoiți să stea cu pensula în mână în fiecare vară pentru a întreține ferestrele și ușile. Păi nu și-ar mai cumpăra nimeni produse din lemn dacă ar fi așa. Drept urmare, pot să vă spun că orice produs din lemn la exterior, sau majoritatea, sunt făcute din lemn stratificat. Iar lemnul stratificat necesită cu siguranță o mână de lac sau de lazură sau de culoare la fiecare 10 până la 15 ani. Acum că unii vor ei să îi acorde o atenție mai mare, pot să dea cu o soluție specială care costă câteva zeci de lei per produs în fiecare an. Ca și cum ar curăța de praf produsul. A doua frică. Se umflă la apă. Frica de umiditate și putrezire. Se tem că o țeavă spartă, umiditatea din baie sau ploaia pe rama ferestrei va face lemnul să putrezească și să mucegăiască. Absolut greșit. Așa cum am spus, la exterior avem lemn stratificat care rezistă la orice intemperie fiind tratat. Rezistă mai bine decât produse din materiale sintetice. Se va umple de carii. Frica de dăunători. O frică ancestrală moștenită de la casele de la țară.
Oamenii nu știu că lemnul modern este tratat și uscat la temperaturi care distrug orice dăunător. În afara faptului că este tratat și uscat la înalte temperaturi, noi dăm o soluție anti-insecte, antifungică, care face să dispară orice urmă de vietate, ouă și așa mai departe. Ultima frică din această secțiune este: se zgârie imediat și rămâne urât. Frica de sensibilitate. Cei cu animale de companie sau copiii mici se tem că unghiile sau jucăriile vor distruge fibra și că investiția lor va arăta ieftin în doar câțiva ani. Pe departe, lemnul masiv, în special esențele dense, tari, dure, castejarul, nucul, cireșul și știu eu ce alte esențe exotice, sunt mai rezistente în unele situații decât metalul. Iar esența moale se poate zgâria superficial, dar poate fi recondiționat imediat pe loc de oricine acasă. Așa că, spre deosebire de pal sau plastic sau mai știu eu ce alte materiale sintetice, lemnul rezistă de multe ori mai mult, drept urmare este o investiție mult mai profitabilă și sănătoasă. Frici financiare, poate cea mai importantă dintre frici, pentru că lemnul arată spectaculos în cele mai multe dintre cazuri și cred că fiecare dintre voi își dorește o piesă din lemn masiv care arată spectaculos. Prima frică. E un lux care nu mi-l permit. Frica prețului nejustificat. Clientul se uită doar la costul inițial, care poate fi similar sau puțin mai mare și nu calculează rentabilitatea pe termen lung. ROI, spun unii analiști, Return on Investment. Ce înseamnă asta? Că lemnul de fapt durează de până la 10 ori mai mult decât orice pal plastic PVC sau mai știu eu ce. Drept urmare, că plătești 15, 20, 30% mai mult sau și 50%, merită cu vârf și îndesat. A doua frică. Nu merită banii dacă se strică la fel ca palul. Frica de țeapă. Pentru că nu știu că lemnul poate fi recondiționat la infinit, consideră că riscul financiar este la fel de mare ca la materialele proaste. Păi, cred că ați văzut fel și fel de emisiuni de do-it-yourself, de recondiționare, de restaurare de produse din lemn. Lemnul rezistă sute de ani. Să nu spun că avem obiecte din lemn chiar de mii de ani. Drept urmare, el poate fi recondiționat aproape la nesfârșit. Acum ce mă întreabă Gemini? Pe care dintre aceste frici ai vrea să o abordăm prima dată pentru a crea un nou scenariu video provocator pentru TikTok? El știe că eu vreau video provocatoare, ca să vă incit, ca să vă agit, ca să comentați, ca să mă înjurați unul dintre voi. Vă mulțumesc pentru toate comenturile. Să știți că oricum ar fi, aceste comentarii mă ajută. Intrați pe tudorcraft.eu și cumpărați un produs din lemn masiv și din lemn masiv stratificat, care vă ține o viață și care vă economisește costuri, de fapt.